Salutare nume și bine v-am găsit noi în episod de Cel. E primul video de Cel. Da, și iarăși dimineața. Cum vedeți, îi cheamă Boss. Așa. Dăm play. Și după aceea să nu trebuie să te mănânce nimeni. Cum vedeți, mâncăm de-astea și crește mari. Aici sunt locurile. Cel mai mare este ăla, nu prea pot să... Dangir. Și poți să te desparci și să mănânci pe alții, poți să tragi. Acolo pe ăla cel mai mare. Am fost mâncat. Stați puțin. Dacă vreți să vedeți asta, eu las să-l vedeți. Un joc. Tata, mie mai pare mie pe aici. Deci, îmi place, deci e pe tot aceeași mapă. Cu Zardan, Gir, aparte. Ce mic suntem. Numele ăla lung. Și în plus, astea sunt că când unul de la mare intră, să îl despărțească, să-l facă mic. Și cu asta tragem în ăla și se duce spre unul. Uite, bătă că-s mari. Eu fug de mine. După cum vedeți, o să apare cu albastru unde suntem noi. Pe locul. Hai, mă. Să mă duc repede. Bine, mai jucăm o dată. O dată și cam mai bun. Acum o să încerc să fiu pe locul 1, că eu știu să fiu pe locul. Da. Frate, bine, o să dăm aici. Ne dă la capăt și nu mai e cu ăia. Perfect. Uite, mâncăm asta. Bă, și chiar așa. Aolea, pleacă de aici. Lăsați-mă. M-am mâncat din prima. Am pornit la drum. Vrei să pleci, dar nu mai ai. Da. Cum e preseria aceasta, să nu uitați să apăsați butonul de like. Să mai filmez și pe calculator, dar deocamdată e stricat. Să filmez. Trece cu aceea. Da. Și uite să vă arăt cum îl prindeți. Că voi sunteți mai mari, vă mișcați puțin mai încet. Și el, dacă e mai mic, te miști mai... Așa, și când treci, m-am mâncat. Asta e iarăși un joc, eu pararamă de joc. Deci,
O să trecem peste asta. Bine. Cam atât cu acest episod de cel. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Cristi. La revedere!